Rugăciune la momentele de răscruce în viață. Doamne, Tu care ai spus că însuți ești calea, adevărul și viața, Tu ne-ai arătat nouă că fără Tine nimic nu putem face. Iisuse Hristoase, Tu ești Cel care luminești și sfințești toate, ești puterea cea neajunsă și înțelepciunea cea mai presus de cuget. Primește, Doamne, această umilită rugăciune ce o aducem Ție, pentru noi și pentru robii Tăi aceștia, care se află în nedumerire, neliniște și necunoaștere cu privire la ce se cade să facă și pe ce cale să o ia în drumul vieții lor. Vifor de ispite și necazuri s-a bătut asupra lor, sufletul le este apăsat și negurat, mâhnit e duhul lor, iar inimile li s-au umplut de amărăciune. Nu știu încotro să se îndrepte și cui să ceară ajutorul. Gândurile cele negre îi copleșesc și greutatea zilei le întunecă orizontul. Doamne, Tu ești Cel care în grădina Ghețimaniei Te-ai rugat Părintului Tău să treacă de la Tine paharul suferințelor și al răstignirii, arătându-ne că ești cu adevărat om asemenea nouă, afară de păcat. Și tot Tu ne-ai învățat ca în fața suferinței, în brațele Tatălui Ceresc, să ne încredințăm, spunându-i din toată inima, fie voia Ta. Așa, Doamne Dumnezeule, Cel care ai venit printre noi, ca să ne înveți să ne luăm crucea și să-ți urmăm Ție, ajută-mă și pe acești robi ai Tăi să se încredințeze voii Tatălui și să-ți urmeze Ție, biruitorului morții și al iadului. Lipsiți de orice mânghiere fiind, dă-le mânghierea Duhului Tău, luminează-le mintea și fă-i să Te cunoască pe Tine, astfel încât, rănindu-se de dragostea Ta, să Te caute pururi în toate împrejurările vieților. Doamne, mulți se necăjesc și în tot felul se primejduiesc. Fii-ți milă de aceștia, că și ei și noi lucrurile mâinilor Tale suntem, Doamne, și pentru noi Te-ai răstignit și ai murit, nimicind moartea și înviind. Auzi-ne, Doamne, Cel ce privești la durerile noastre și ia aminte la cei din întuneric și din umbra morții, la cei îndurerați și nedreptățiți, la cei zdrobiți și căzuți, și fă milă cu noi, precum voiești și precum știi. Că iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin.